Bine te-am găsit la Welcome! Femeia deasupra. Nu, cum? Șleap, map, șleap, hop, hop, hop. La... Nu, hai să... Zi repede un intro, că nu am... Zi, rec? Ai, în rec? Bine ai venit din nou la Femeia deasupra. Femeia deasupra. La ce te gândești când spui femeia deasupra? Astăzi vreau să vorbim despre bartere. Bine să faci bartere, nu e bine să faci bartere. Ce înseamnă în general să faci bartere și ce implică acest lucru, dacă ești bine plătit, dacă nu ești bine plătit, dacă faci bartere scumpe, puține, la tampoane, la hemoroizi, dacă e bine să faci barter în general. E bine să faci barter? Depinde de barter. Părerea mea, depinde ce îți dorești să arăți cu pagina ta, cu social media, pentru că practic asta. Tu oferi platforma de reclamă pe social media. Dacă vrei ca platforma ta, Instagram-ul tău, TikTok-ul, ce oferi tu să arate ca Dragonul Roșu, Piața Obor, atunci faci bartere la orice. Detergenți, oja, chilot, sampoane, prostata, hemoroizi, La orice. orice, și la mâncare, și la burgeri, la orice. La kiloți de menstruație, aia, da. Deci dacă știe cineva să le facă reclamă la kiloți de menstruație, eu sunt brusc fanul ei. Deci eu, pe mine nu mă duce capul. Care sunt, mă, fac kiloți de menstruație? Adică își pun kiloții și tamponul și o ard așa de nebună? Cât costă un kilos de menstruație? Spre exemplu, cam cât costă? 10 lei. Cam câți bani poate să ceară? Cam câte kiloți de menstruație folosești ca să faci bartere? Zi-mi și mie să oferi social media. Adică eu, dacă aș face barter la kiloți de menstruație, adică ar trebui să se întâmple așa, că o să fie și pentru nepoata mea, sora, și pentru sora, nepoate, adică 129 de lei costă un kilo de menstruație, care e incorporat așa cu tamponul. Știi, o arzi așa nebună? Adică le pui din aia așa fâșie, așa e fâșia aia cu... Vreau să văd cum arată kilotul ăla. Deci le pui așa fâșia aia de recraci și o arzi așa de nebună? Du-te, bă, de aici. Când ai pe unul care nu vrei să facă nimic cu tine, pui el din la tampon așa mare, așa, și o arzi nebună prin casă, știi? Cum a kiloți de menstruație? Stai, nu înțeleg. Ai cu cura așa mare? Cum a fetiți? Deci nu. Tu, adică, stai puțin, kiloți și tu te umpli de... Nu înțeleg. În fine, oricum, o prostie. Adică, nu știu, nu. Cum să faci, mă, la tampoane, la kiloți de menstruație, la hemoroizi, la muci, la buci, nu. La prostată, la potența. Să faci barter. Depinde ce reprezinți tu și ce vrei să transmiți publicului tău. Dacă vrei să transmiți I am China, mai din China sunt Dragonul Roșu, atunci da, le pui tot. Adică vine oricine, oricând, din punctul meu de vedere, bartere trebuie să faci numai la lucruri care sunt foarte scumpe. Într-adevăr, când bagi mâna în buzunar, te ustură. În primul rând, o să vezi pe diva, nu, deci mie nu vine, oricum e o scârbă din aia maximă despre treaba asta, adică nu știu câți bani ar trebui să plătească cineva ca să poți să faci reclamă la așa ceva, deci pentru că oricum lumea te asociază, eu nici nu mai pot să mă gândesc, adică vin în cap tot felul de idei foarte scârboase, urâte, adică oribile. E ceva ce nu trebuie să știe nimeni. Când vine, când pleacă, nu trebuie să te simtă nici iubitul, nici bărbatul, nici prietena să știe nimic. Adică ce vreo laudă când vine ciclu, că n-am înțeles. Dacă faci la lucru asta, ești ultima. Clar, dacă ai făcut barter la kilot menstrual, la următorul barter poți să faci la hârtie igienică reciclată. Când te duci la Survivor, te caci în pădure, te ștergi și după aia le arăți cum e, că altfel nu îți imaginezi. Că altă variantă nu le văd. Băi, dușu, m-a păzit Dumnezeu să văd asemenea scârboșenii. Eu când am văzut hârtie igienică folosită în jungla, m-am umplut de bube și am plecat acasă. Dar bartere sunt foarte ok, dacă sunt, când e prețul foarte mare și este când te ustură să bagi mâna în buzunar. Asta cred că e ok. Ce înțelegi prin barter? Păi tu primești prin produsul, nu? Și trebuie să faci reclamă la acest produs. Adică să pui pe social media, pe Instagram, să vorbești despre el, să-l povestești cât de bun e, cât de calitate, cât de mult ciclu a avut. Astăzi am avut 100 de mililitri. Uitați ce bine arată chiloții. Cum să le faci la astea? Nu aș face, nu. La așa ceva nu aș face reclamă. Nu. Scruboasă, nu. Doamne, eu sunt un om normal la cap, cum să le fac la asemenea prostii reclamă?
Dacă o văd pe Mihaela Rădulescu care face reclamă la așa ceva, atunci știu sigur că mâine poate să-și cumpere un bloc. Atâția bani a luat. Înțelegi? Restul, dacă văd că fac barter la ciclu, mai rău de atât nu se poate. Ultimele. Deci fii atent, o să treacă ani și ani, te vezi cu bărbați, cu femei, nu știu, aia tot timpul o să te asocieze cu mizeria asta între picioare. Clar, eu totdeauna așa m-aș gândi și n-aș putea să stau cu persoana aia de la masă. Nu, eu sunt șefa pe operații estetice la barter. Da. Operații estetice toate am făcut pe barter. Să nu muriți de grija mea că am băgat mâna în buzunar pentru operație. Numai că, atenție, Doamne ferește, iese eșec la o operație, doctorul ți-o pune atâta contract înainte. Și dacă te taie sau se întâmplă ceva, Doamne ferește, nu ai voie să povestești nimic, trebuie să o înghiți. Sunt pățită, te duci după aia, plătești banii grei ca să, Doamne ferește, dacă ai un ghinion. Dar să nu muriți de grija mea, eu sunt bine. Când am greșit contractul, am plătit 20.000 de euro. Și în continuare căpușa aia suge cum sânge mea, în continuare. Nu contează. Că râmă nu mai suge lui bărbasul. Înțelegi? E bătrâniele rău de tot. Și acum suge sângele meu. Ca o căpușă să instalat și acolo. După ani și ani. E tot o suge de la mine acum. Eu am băgat mâna în buzunar și am plătit 20.000 de euro. Am plătit pentru că am încălcat contractul. Clauze contractuale. Deci și dacă te trezești cu țâțe pe spate, ai semnat. Acum m-am îndeșteptat și înainte să le fac ceva pe barter știu la cine fac. Când nu am știut, mi-am luat. Dar odată. Niciodată nu aș face la un doctor care a greșit ceva vreodată. E vorba despre corpul tău, sănătatea ta. Eu am făcut la un doctor care a greșit multe înaintea mea. Și eu am avut o neșansă și eu să fiu greșită. Când te alege un doctor să faci o operație foarte, nu neapărat costisitoare, dar o operație serioasă și complicată, el are foarte mare încredere în tine, integritatea ta, în comunitatea ta și felul în care tu poți transmite comunității tale. Ceea ce este foarte important. Înseamnă că au foarte mare încredere în tine și să uită la tine. Știi? Înseamnă că ești un om serios și știi să-l povestești, să transmiți, să încurajezi, ești asumat. În cazul meu, întotdeauna pe mine m-au căutat doctorii sau așa, sau, spre exemplu, cum a fost cu când mi-am micșorat stomacul, am căutat eu doctorul. De multe ori, doctorii au agenții cu care lucrează de publicitate, de PR. Acele agenții distribuie, adică vin cu propuneri, cu mai multe persoane publice sau vedete și spun, uite, asta poate să facă aia, cu așa mai departe, știi, și să aleg ele operațiile. Nu o să vă vină să credeți câte vedete care vedeți la televizor, cred prezentatoare, le scriu singure la firme cu haine, că vor să colaboreze, adică multe care să mă căngesc, e adevărat. Problema știi care este cu bartere de fapt și de drept? Nu ai cum să prezinți un produs în care nu crezi. Dacă ești foarte grasă și prezinți un ceai de slăbit, măcar să ai bun simț să te ții de el și să slăbești. Să crezi în acest produs. E foarte important să-l crezi în acest produs, să nu faci lucrul ăsta pentru bani. Mai ales când vorbim despre sănătate și despre imaginea ta, adică dacă ești atâta și mănânci 3 feluțe de pizza și bei ceai de slăbit și după care îți slăbești la aplicație, atunci nu mai prezinți credibilitate. Eu dacă nu cred într-un produs, nu lucrez cu el. Absolut. Vorbim despre o operație. Poate să coste 3.500 de euro, 10.000, depinde ce vrei să faci. Normal că să câștigă bine. Adică să câștigă că tu oferi social media, paginile tale de social media. Pentru mine este o rușine să primesc mocangel, deci nu mă interesează și eu am business-ul meu și eu știu ce înseamnă asta. Reducere primesc cu mare drag oricând, dar pe moca să vin să mănânc la restaurant, nu. Pe moca la restaurant sunt, Doamne, Dumnezeule, alea care postează non-stop așa și normal că pe moca, cum crezi că fac? Da, pe moca să mănâncă la noi, să mănâncă pe moca. Vloggerii sau aia care fac bani la ruși și cum se numesc? Mă uit foarte mult la ei, dar acolo vorbim despre alți bani, total alți bani, adică nu... Aici este pistol cu apă, e o joacă, adică aici să primesc bartere și 20 de lei, 50 de lei, nimica toată, știi? Se numesc info-țigani. Așa se numesc la ruși vloggerii care câștigă banii din online. Info-țigani. În România sunt câteva persoane care câștigă bani din online. Cu siguranță Pestrița câștigă foarte mulți bani din online și mi se pare ea este cam una singură foarte serioasă. Adică ea chiar prezintă online-ul cum trebuie să fie. Pot să spun așa, o Chiara Ferrani a noastră în România. Restul... Glumițe.
Eu nu cred că un vlogger de afară, foarte cunoscut, cum e Chiara Ferrani vorbim, da? Nu cred că acceptă bartere. Nu cred că acceptă bartere. Eu nu cred că un vlogger ar trebui să accepte bartere dacă Din asta face bani. se face o nuntă sau se face o botez cu metrie, fine, și bineînțeles suni, alo, vreau baloane, candy bar, băutură, putărică și spui, la mine la ziua mea o să vină televiziune. Deci de obicei când vedeți televiziunile care participă la petreceri, nunți cu metrie și așa, este barter. Să presupune că faci reclamă la baloane, la flori, nu știu la ce ori fi acolo, faci publicitate la televizor. E o laie. Nu e nimic adevărat pentru că nu apare nimic la televizor decât petrecerea în sine. E o prostie. La nebunia mea să știi că cum știu să mi le leg oamenii în jurul meu, cumva eram foarte pretențioasă și la chestii de genul ăsta. Dacă îmi scrii și mă întreb, eu totdeauna spun contra cost. Adică nu cred că cineva poate să-mi zică despre mine, să-mi arată cu degetul că am făcut barter la kilot sau la ceva. Nu. De multe ori ce fac eu, de multe ori într-adevăr, dacă găsesc pe Instagram sau pe social media designeri tineri sau copii care au făcut ceva, nu știu, promovează un produs sau au deschis o afacere, atunci le pun pur și simplu să să pun la mine să ajut să se promoveze pentru că n-au buget, fără să le întreb. Niște tineri se chinuie, au deschis un hotel nou și am văzut, mi s-a părut mie că sunt mișto ei și pur și simplu am luat și am pus, dar nu, eu n-am făcut. Și să mă sune așa la mișto, să spune, alo, postează mie acum că... Nu fac bartere, nu mă vând ieftin. Nu mă vând ieftin. România este țara influencerilor. Deci, pe bune, n-am văzut eu influencer ca în România, n-am văzut în viața vieților mele. Ei să face reclamă la orice. Au făcut 30 de urmăritori pe Facebook sau pe Instagram, gata, ei devine influencer, deja îți scriu ție, pot să fac reclamă la legerii de pat sau putem să colaborăm. Ce pot să oferi? Chiar că e info țigani. Info țigan. Orice moca. Eu sunt influencer? Tu așa consideri? Nu, eu nu mă consider influencer. Eu sunt o persoană publică, nu neapărat mondenă, sunt o persoană publică care are o comunitate și încerc să ofer comunității mele ce vrea ea să afle, să știe și ce interesează, dar trecut prin experiența mea. Orice produs care folosesc sau promovez sau ofer, e trecut prin filtrul meu, prin experiența mea, e probat și atunci le ofer. Eu nu fac nu știu ce bani din treaba asta, în primul rând, adică nu prea câștig eu din... Au fost perioade când am câștigat, într-adevăr. Un an de zile am câștigat bani din Instagram. 8.000-10.000 de euro pe lună erau. Adevărat. Din Instagram mor de foame. Mă uit pe Instagram și care este faza cu influencer? În primul rând, ăștia care sunt mai așa vând bine. Toți sunt familii fericite, cu copii, iubitori, să țin cu bărbații de mână, de soții de mână, cu copii, să plimbă, toate pozele de family, pentru că asta prinde foarte bine la presă. Dar în realitate este, vai de mama lor. Ala are amanta, aia are amanta, nu se știe cu cine a făcut copilul. 90% ce se vede pe social media este minciună. Fac doar pentru imagine, da. Toată lumea pe Instagram oricum are viața perfectă, toți avem viața perfectă. Nimeni nu pune când ies coșuri pe față sau vine ciclu sau e supărat sau a plecat soțul de acasă sau duci gunoi, nu știu, sau probleme din astea de cotidiene, da? Toată lumea vrea să pună decât vacanțe luxoase, decât hoteluri foarte scumpe, mașini scumpe, să împrumută degenți de mașini, de etc. Adică e o minciună totală. Dacă există oamenii care împrumută haine, normal, bineînțeles, duc la magazin și cum, normal, păi 20% asta fac. Lucrurile împrumutate arată pe Instagram, doar ca să-și facă poze. Ei faci poze și aduci înapoi, da. Sau mai e o șmecherie. Nu mănânc carne, nu sunt iubitoare de animale, nu porc blandurile și bijuteriile țin în bancă. Și asta este un trend, o explicație.